Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem, dragii mei, despre ce este vorba. Să vedem mesaje. Bun, în momentul de față văd aici foarte multă grabă într-o relație. Mai văd și foarte multă pasiune în acest moment. Ești unit de către o persoană prin pasiune, prin atracție. Apoi avem 5 de cupe, 3 de spade. Deci se pare că ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Este vorba despre o veste pe care ai primit-o, despre un refuz pe care l-ai primit. Și văd aici că cineva se concentrează doar pe partea goală a paharului. Mai văd și o trădare în dragoste pentru unii, care este în acest moment, deci poate ai fost trădat sau poate te simți trădat de către partener și nu știi ce să faci mai departe. În primul rând avem cavalerul de bâte dintre tine și ceilalți. Aici văd o foarte mare pasiune, o atracție între două persoane sau este un moment în care te aventurezi împreună cu cineva într-o situație anume. Lucrurile se mișcă foarte rapid. Cineva aici acționează într-un mod foarte copilăresc. Pentru tine avem soarele, deci în momentul de față tu te afli într-o poziție bună, văd o legătură cu zodia leu, lucrurile în viața ta încep să se clarifice, cu siguranță ai o persoană care te susține, care ți este alături. Poate să fie vorba despre un șef, despre partenerul tău, despre faptul că în sfârșit ți-ai conștientizat valoarea, dar este și un moment în care vezi că tu ai ocazia să atragi lucruri extraordinar de pozitive în viața ta. Cealaltă persoană sau ceilalți, 7 de spade, deci cineva aici fie se simte mințit, trădat, fie este o persoană în jurul tău care fuge de o responsabilitate. Este cineva care evită să își asume o anumită responsabilitate dintr-un anumit punct de vedere. Un moment în care, zic eu, este cineva care nu e serios în jurul tău. Sau poate discutăm despre o persoană care se simte trădată, nu se simte bine. În inima ta avem arcana majoră, steaua, o conexiune cu zodia Vărsător. Tu aici în inima ta speri foarte mult la o persoană, îți dorești mult să cunoști pe cineva, îți dorești ca în viața ta să apară noutăți plăcute sau poate te pregătești să faci ceva cu foarte mult entuziasm pentru sufletul tău. O schimbare în modul în care arăți, poate chiar un obicei nou la care te gândești. De asemenea, mai văd aici, pentru mulți dintre voi, și un moment în care vă concentrați foarte, foarte mult pe partea aceasta de internet. Deci poate să fie o relație la distanță pentru unii dintre voi. Te ghidezi mult după ceilalți, după oameni. Cealaltă persoană, 6 de monede. Deci cineva aici vrea să-ți ofere un cadou. Cineva se gândește să îți ofere un ajutor. De asemenea, văd o persoană care este nevoită în momentul de față să se împartă între două direcții, din punct de vedere personal. Între prieteni și casă, între două persoane, de ce nu? Însă mai văd și pe cineva care dorește să-ți ofere un ajutor. Mai simt energia unei persoane care e ca și cum fuge de lumina ta, fuge de puterea ta, de energia ta. În mintea ta, 2 de monede, deci ești cam indecis în perioada asta. Poate ai niște cheltuieli de făcut, poate în alte cazuri este vorba despre o perioadă în care este nevoie să te împarți între două locuri de muncă, două situații diferite. Este un moment aici în care încerci să stabilizezi viața. Da? Să vedem cealaltă persoană, 4 de bâte. Deci aici văd o bucurie pentru tine, pe care ai avut-o sau pe care urmează să o ai. Însă văd că cineva e ca și cum nu ți-a oferit totul cu tot sufletul sau nu ți oferă totul din suflet, în acest moment, bineînțeles. Din punct de vedere profesional, văd o veste bună care apare, deci o veste care ține de muncă sau
o veste care ține de bani pentru alții dintre voi. Este o persoană aici care este cu gândul la o petrecere, care este cu gândul la bucurie. Să vedem în viitorul apropiat. Avem regele de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Este un moment în care aici o relație devine mult mai stabilă din punct de vedere emoțional, dar văd și o persoană foarte sensibilă care are un rol foarte important în această situație în viitorul apropiat. Ce mai văd este faptul că reușești să vindești ceva, reușești să ajungi la un nivel mult mai matur, mult mai înalt. Simt eu că puterea pe care tu o ai în tine te poate ajuta să-ți clarifici lucrurile, fie în relația asta, fie în general în viața ta. Da? Pentru tine, turnul, deci în viitorul apropiat, văd faptul că ai tot felul de surprize, reușești să te eliberezi din tot felul de lucruri toxice. De asemenea, văd că vei trece prin niște momente în care vei arăta lumii așa ceea ce ești tu, un adevăr pe care îl poți afla, dar văd că în viitorul apropiat e ca și cum totul o ia razna. Clarificăm imediat. Cealaltă persoană, ceilalți, 10 de spade, deci cineva aici se simte trădat, nu se simte bine, văd o persoană care suferă, cineva care se simte pus la pământ, e ca și cum consideră că nu mai este un nou început. Hai să vedem despre ce vorbește turnul. Turnul vorbește despre un final definitiv. Un final definitiv. Poate să fie finalul unei perioade în care poate nu te-ai simțit apreciat, nu te-ai simțit bine. Un moment în care spui lucrurilor pe nume. Și este ceva legat de o speranță foarte mare pe care tu o ai. Este ceva legat de zona străinătății, de o hotărâre importantă care se ia aici. Dar văd eu clar că tu ești protejat în toată situația asta, ești foarte bine susținut. În exteriorul tău. Acest final are legătură cu o decizie oficială. Deci cineva ia o hotărâre importantă sau poate tu aștepți o hotărâre importantă de la o instituție publică, poate de la o persoană cu uniformă, știu eu. Să vedem în continuare, în inima ta, cavalerul de monede. Se pare că ești foarte sigur pe tine în viitorul apropiat, în urma acestei eliberări. Văd aici că vei fi foarte atent la tot ceea ce vei face în jurul tău. Poate văd aici un drum pe care îl faci pentru a cumpăra ceva sau un drum pe care îl faci pentru a rezolva o chestiune financiară. Cealaltă persoană, regina de monede. Aici este o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Cineva încearcă să te ajute aici în viitorul apropiat, poate într-un mod mult mai serios față de cum a făcut-o până acum. Asta se vede clar. Dar văd și faptul că se poate rezolva ceva legat de bani sau ceva legat de viața ta privată. În mintea ta, faetonul, văd aici că te gândești să faci un drum sau te gândești la o victorie. Urmează, așa cum spuneam, o perioadă în care va fi nevoie să menții echilibru între minte și inimă. Este o perioadă în care este nevoie să te gândești foarte profund la un triumf, la o bucurie, la partea aceasta a lucrurilor. Apoi, 9 de monede. Deci, cineva aici are o foarte mare încredere în tine, în viitorul apropiat. Iar dacă aștepți niște bani, să știi că aceștia vin. Deci sunt niște bani care vin. Este ceva benefic aici. Cineva care te vede ca fiind o persoană de încredere, o persoană matură, stabilă. Deci tu aici vei avea o discuție sinceră cu cineva în legătură cu o sumă de bani. Sau niște discuții sincere privind un drum. Poate e ceva legat de o persoană de la drum pentru tine. Urmează să ai o discuție fie cu persoana iubită, fie cu un prieten, cu cineva, legată de o călătorie sau legată de un triumf pe care cineva îl are. Atenție în viitorul apropiat la o persoană care poate să fie puțin invidioasă pe un succes pe care îl ai.
Și văd aici pe cineva care fie are niște probleme financiare, fie este o persoană care nu vede lucrurile clar. Totuși eu văd un noroc care urmează pentru tine. Este un noroc legat de o firmă, de o persoană, de o situație care se desfășoară de foarte mult timp aici în viața ta. Dacă ești femeie aici, să știi că urmează să primești o veste din partea unui bărbat. Hai să vedem despre ce este vorba, să vedem cealaltă persoană sau în exteriorul tău. Au ieșit multe cărți. Aici văd o regină de gheață, deci este vorba despre o persoană rece, detașată, este o persoană matură, care se concentrează mult pe partea rațională. Și aici văd o veste pe care o primești legată de un grup de oameni, dar este o veste bună. Multă apreciere văd din partea prietenilor, din partea familiei, din partea unei persoane dragi ție. Deci ai foarte multă susținere, e ca și cum ceilalți încearcă să te ajute, încearcă să-ți fie alături. Și au mai ieșit niște cărți în plus. Văd aici o femeie brunetă sau o femeie foarte concentrată pe ceva anume și un suflet pereche, deci o conexiune cu astfel de persoană. Și aici vor fi niște discuții care vor face ca lucrurile să meargă într-o direcție ciudată. Am întrebat pentru tine și mi-a ieșit o întâlnire, o cină romantică, un contract pe care îl semnezi, o înțelegere, dar și o nouă persoană pe care o poți cunoaște. Da? Este vorba despre niște oportunități frumoase care apar. Foarte multă abundență, foarte multă bucurie văd aici pentru tine. Apar niște lucruri extraordinar de benefice. În urma unui mesaj pe care îl primești de la o instituție sau din partea unui bărbat care ia o decizie importantă și te eliberezi pur și simplu. Luăm un mesaj bonus din partea acestui oracol. Uite aici, tu primești o veste sau o surpriză în legătură cu ceva ce tu îți dorești. Și vestea asta îți aduce multă bucurie, îți aduce multă eliberare, văd aici. Multă înțelepciune. Turnul ăsta reprezintă o soluție pe care o găsești, un adevăr. Te deblochezi dintr-o situație. Uite, te eliberezi, asta înseamnă turnul. Te eliberezi dintr-o relație, dintr-o situație, dintr-o prietenie toxică. Poate chiar în sfârșit ai curajul să spui lucrurilor pe nume și să nu te mai lași influențat de ceilalți. Vreau să văd în exteriorul tău, uite, cuiva aici în viitorul apropiat îi va fi extraordinar de teamă în legătură cu o schimbare. Cineva e ca și cum pierde controlul asupra lucrurilor. E o persoană care este loială, care este sinceră, doar că, așa cum spuneam, este cineva care a abordat lucrurile superficial sau care le abordează poate în continuare. Da? Și uite, oricum ar fi, eu văd pentru tine abundență, noroc. Deci noroc e de 2 ori și bani. Sau pur și simplu este vorba despre o încredere mai mare în tine, despre o valorificare a ta. Găsești persoana potrivită și te simți mai bine. Da? Dragii mei, și e ceva legat de o persoană foarte importantă din viața ta. Poate un răspuns pe care îl aștepți de la o instituție, văd aici. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu, să-mi spui dacă ai rezonat cu mesajele de aici sau nu. De asemenea, te invit cu drag să te abonezi, să apeși clopoțelul, funcții gratuite pentru toți și astfel mă poți ajuta. Îți reamintesc de aplicația Tarot by AI. Trebuie să o cauți pe Google Play sau Magazine Play pentru că momentan este disponibilă doar pe Android. Cei care aveți iPhone, momentan nu o puteți găsi, dar nu o puteți utiliza. Dacă reușesc să o pun și pe iPhone, anunț public. Acolo am introdus culoarea norocoasă a zilei, numărul norocos, dar și o citire nouă. Da? Momentan citirea pentru viitor este nouă, este diferită, mai am puțin de lucru la ea, dar în mare parte aveți așa o tendință care sunt energiile și dacă vreți aveți și citire personalizată în care mă vedeți, mă auziți, da? Pentru fiecare
mesaj în parte. Vă rog să fiți atenți când utilizați aplicația pentru că ea funcționează, e ok. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.